Salutare tuturor și bine vă regăsit la un nou episod astăzi, un episod de Farming Simulator 22 pe seria noastră mirobolantică. Dar pentru a începe ca un episod mirobolantic, vreau să vă spun un lucru, acel lucru fiind, ne pare rău că de la mine și de la Paul că n-am postat Minecraft pentru că Paul și-a băgat mâna în GIFs că el e mai prostus de felul lui. El când dă cu pumnul, își rupe el pumnul. Asta e a doua parte. Ok. Păi de ce suntem aici pe drumul ăsta mirobolantic? Pentru că, dacă ne uităm la dreapta, care va fi în 3, 2, 1, avem... Ce sunt ăștia, băieți și fete? Ce sunt ăștia? Ce sunt ăștia? Struguri, exact. Suntem în luna mai și gata de făcut struguri. Iar strugurii ăștia ne simțiți o să fie băgați la fabrica aia unde am încurcat eu fabricile, unde am dus măslinele să le duc din prima acolo. Și da. N-am vorbit încă cu primarul să vedem dacă putem pune acolo un pod, doar că trebuie să vorbesc cu el să vedem dacă putem pune acolo un pod, pentru că ar scurta mai repede ruta. Și da. Frumos aici, cum vedeți, aproape terminăm și azi vreau să mai facem, ca să fie bine, să mai facem terenul 52, cum vedeți suntem cu John Deere-ul, semăna porumb, cum să nu, cum să da. Veniți dăm și cu îngrășământ pe 60 și pe 62 și probabil, nu uitați ce frâne are omul meu, panta. Uitați că trebuie să-mi folosești puterile avatarice. Hop. Și vă pun pe ultimul rând și ar trebui să fie gata. Ok, ne-am pus pe rând și hai să mai povestim un pic. Deci, încă dumneavoastră nu mi-ați răspuns în comentarii. Ce teren să luăm? 86 sau 11? Mai aveți acest episod la dispoziție să spuneți acest lucru. Iar 86-le, încă o dată, este mai mic decât 6. Vedeți? 6.51, 6.69, 89. De aceea mi se pare mie foarte corect să luăm 11-le, doar că vor rămâne la votul dumneavoastră. Dacă vă doriți 11 sau 84. Deci da. Și uitați cum ieșim și din vie și terminăm. Iar băiatul ăsta nesimțit se va duce. Ne ducem noi cu băiatul ăsta nesimțit. Unde credeți? La măsline. De ce? Pentru că aveți și măslinele de îngrijit. Nu numai strugurii. Ăștia au fost primii și trebuie să vină apoi cu scalificatorul. Pentru că se lasă cu bătaie de cap. Ok. Stai că cedem dreapta. Ce fain. Boschete. Vă... Nu. Stăm la nimic. Dreapta, hai înainte. Ok, da, ne asigurăm că altfel facem accident. Și nu vreau așa ceva, pentru că altfel ne-ar costa bani tractorul. Ok, sper să nu mai bine. Te tragem pe dreapta. Pentru că o să vin eu mai târziu să dau. Ia zi, trece. Nenea, mă luați și pe mine? Mă luați, nebunii. Luați. Bine, mă, nu mă iei. Stai că are și dubă. Ok. Suntem aici. Aici văd că chiar nu făcut solul înapoi. Dar văd că are nevoie să dăm cu niște îngrășământ. Da. Dar chiar că noi nu ne-am uitat la via noastră. Ia să mai alergăm un pic. Ce gamba. Ia să vedem. Ok, oricum trebuie să... Spune de arat că trebuie să trecem cu scalificatorul. Și mai trebuie odată fertilizat și ar trebui să fie cea mai șmecheroasă viță de vie. Păi uite, uite bă că ăsta și-o lăsat baloții și în spate să trezească. Ok, ne teleportăm prin puterile avatarice în John Deere. Coborâm
asta. Uitați ce sistem șmecher noutic am. Sistemul ăsta nu-l mai întâlniți pe piață, glumesc. Îl vedeți în shop. Și dacă vă întrebați câte capete am asemănătoare, uitați aici să numărăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 capete am. Așa șmecher sunt eu și am și bordul care e mai facil acolo. Se spawniez cioarele din pământ, așa realistic îi. Abia am băgat semințe și îngrășământ și dăptare pe semnat. Ridicăm asta, ridicăm semănătoarea. Cam așa și facem partea asta pentru că e ciudat terenul. Și mai am o surpriză pentru John Deere. Nu ăsta, celălalt John Deere. Adică combina nouță. Doamne ajută, aveam combina șmecheră. Nu. Puneți dacă îl fă bobat. Exact. Ok. I-am cumpărat, pentru că pune porumb, i-am cumpărat, o să vedeți, când o spunem cu careva la ajung pe cineva, să se facă bucățica aia mare și mergem să vă arătăm, pentru că e foarte important. Și mai am un plan. Da, în episodul trecut, nu în episodul, da, nu în episodul trecut, dar mai am câteva surprize pentru voi, pentru că rămăsesem în octombrie și am suntem în mai. S-au updatat multe chestii. De aici până în ăsta, scuzați că am dat din altă manetuță și aia face un sunet. Încerc să dau din tastatură. Jos. Sunt jos și mergem înainte. Și văd că asta e ultima tură, în afară de ăsta, de bucățica aia. Deci da, foarte ok. Și aș vrea să vă... Mamă, că am o grămadă de surprize. Vreau să vedeți câți paleți de miere și câți... Am mai făcut și paleți de... Deci am multă treabă am să duc. Bă, da, îmi place farming. Stați. FS22 este un joc foarte realistic. Uitați ce realitate are. Prin aripă, deci așa. E prea realistic, nu știu. Nu e așa Giants. E prea realistic de aia. Și când ridică înseamnă... Oh, what is this? What is this? Bro, what is this? I wanted to solve it. Așa, da? Bravo. Gata cu gata. Asta mai e chestiuța aia acolo, colțul. Nu știu cum să-i spun. Ok, lăsăm jos. Opa, ce faci, băiatul? Asta e cea mai enervantă chestie, că dacă îl lași jos, dacă nu merge, nu te lasă. Nu te lasă să virezi, nu faci nimic. Trebuie să ridici pe el ca să virezi. Ok. Semănătoarea restă chestie în speciale, care și n-am. Se înfundă și iarba asta ar trebui să o mai cosesc o dată. Și apoi să fac rânduri și apoi să fac mare schemă, nu știți voi. Schemă învățată de la Barba Neagră când se juca Farming Simulator 19 multiplayer. Exact. E o schemă foarte veche. Schema lasă să crească de mai multe ori iarba și da. Asta e de obicei folosită când nu ai utilajele tare proprii de făcut iarba și apelezi la o situație de închiriere. Și la închiriere trebuie să ai bani și dacă nu vrei să închiriezi de prea multe ori, faci metoda C. Exact C. Nu știu de ce, dar așa vrea el. Ok, să punem H-ul să vă arăt ceva șmecheros și păcat că, scuzați că video ăsta a fost așa mai nașpa la început, acum partea asta că n-am. Trebuie să punem H-ul. Adică eu mai vreau să fac, dar am zis lăsați că fac timp pe video. Ok. Ne dăm jos, ne-a tot Ione să faci o treabă cu erbicidarea. Trecem prin gard și uitați aici. Bă, ce nașpa e fabrica, da. Hai să continuăm repede. Avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 paleți de ulei de măsline. Știți cât e un palet de 1000 de litri de ulei de măsline? Exact. Nu mai zic nimic, ce să mai zic, nu mai zic nimic. De ce am cumpărat
o platformă șmecheroasă. Stați să merg mai jos. Mai avem și ouă, doar că ouă nu sunt așa multe. Și mai avem și... asta mai vreau să vă arăt. Miere, avem așa multă miere și mierea se vinde și ok. Adică putem vinde la ăsta. La fabrica de cereale. Ok, și asta. Să vedem ce mai mare preț, cel mai mare la pizzerie. Deci. Și miere putem tot la pizzerie. Nu avem. Dar restaurant avem voie. Bă, ăsta e mai bun. Ăsta e mai bun la restaurant, da. De aceea am luat. Și am mai luat platforma asta să cărăm. Astea și uleiul. Avem și orzul, grâul, scuzați. Rapița. Adică se face așa multă miere că e rapița în spate. Hai să mergem și la prietenul nostru de aici de sus, merge la stație. Hai să, ok, să ocolim, sărim gardul. Da, pe terenul ăsta am făcut experimentul, de aia vă ziceam în episodul 11 că 4 rânduri. Pe terenul ăsta mi-au ieșit fix 4 rânduri și eram în bunker. Ok. Oba! Uf, face. Aveți grijă. 98%? Productivitate bonus și 100%. Vezi că e bine. Rai rapița asta noastră, băi. E simțită, cum îmi place mie. Ok, asta și asta e faină. Și asta. Nu avem noi așa multe terenuri, dar am de gând să iau 63 să facem condită mai imperiu. Ok. Cât timp ne-a Ion aici dă cu ăla? Mergem, luăm clasul pentru că e cel mai rapid. Ok, și John Deere-ul e rapid, dar John Deere-ul seamănă acum. Venim cu clasul, luăm platforma, punem paleții punem cu ajutorul puterilor noastre avatarice. Pentru că de ce nu? Ne ușurează munca și video, nu e așa plictisitor. Ok, băiatul, hai să vedem puterile. Haide! Asta e mai greu. Bă! Gata, băi, ce tolea. Uai, mă doare spatele după asta. De nu mă doare pe mine spatele, mă. De nu mă doare pe mine spatele după chestiile astea. Astea e o părere foarte șmecheră, pentru că mă doare spatele. Ok. O frână până ne încărcăm. Ce discutăm. Nu știu ce, cred că băgăm un duminică dacă am, sperăm. Dacă pot, băgăm un meci de War Thunder, am o surpriză. Dar până atunci o să mai farmez pentru și a doua surpriză. Și da. Pentru că am farmat, o să vă zic în video. Gata, revenim la seria Farming Simulator. Și din câte știu eu, Paulic nu se uită la seriile astea, dar o să mă duc la el, o să-l iau de gât și o să-i spun să se uite neapărat. Ai, glumesc. Și da, Paulică, dacă vrei și poate te păcăliesc, să ții și tu Farming Simulator 25. Deci ce spun asta în 7 pentru că este top secret. Ca în episodul cu Pixel Gun, ăla, top secret, știți voi. Ăla cu Area 5.2. Așa e, top secret, poate păcălim. Da, poate păcălim pe Paul să-și și el Farming Simulator 25. Și poate facem o serie împreună cu domnul Paul. Îl învățăm să fie un fermier, de la un bebeluș fermier, să ajungă cel mai mare șmecheros agricultor. No, uite că cât am vorbit noi că dacă îl păcălim pe Paul să băgăm în serie. Scuzați dacă mi se uită tastatura e de vină, e mecanică, de obicei îmi place, dar pe video sper să nu audă. Oricum microfonul e departe. Ok, sper eu să mă aud bine. Asta mă interesează mai mult. Oba. Bă, da, multă miere ați faceți, băi, rei.
așa e bună. Ok. Ok, acum trebuie să mă mai apropiu, că altfel sar de pe balenă jos. Așa. Na, nu v-am arătat încă un lucru. Acum mi-am adus aminte. Așa, mi-am adus aminte. Mai am ceva. Mai am mult altceva. Mai am ceva. Mai am să fac ceva. Da, asta nu e aici în fermă. E la fabrica de ulei de rapiță. Dar nu știu dacă se vinde bine uleiul de rapiță. Na, mai bine așteptăm până în noiembrie și dacă e noiembrie facem o vânzare de aia masivă sau nu. Sau nu facem de aia masivă pentru că putem face mai mult. Ok, să urcăm și pe ăsta. Să mor tu că am făcut de ăsta. N-ai cum, bă, deci n-ai. Deci vă sugerez, eu, rău, uitați cât... Deci câțiva paleți acolo, două rânduri, nici nu se compară câți am la fabrică de ulei, și a mereu mai mult. Uitați câți paleți de... ăsta de miere îs gata. Deci da, acel moment când paleți stupii tăi de albine lângă rapiță sau floarea soarelui. E clară situația, se întâmplă asta. Exact. Ok, mergem la fabrică. Na. Ce fain. Hai să-i dăm așa. Îi dăm înainte. Hai, domnule Clas, că știu că prins mai mult de viteză, dar nu. John Deere-ul ăla mai bătrân, uite la aici cu cupa, că am pus mâncare la găini. Și un avantaj masiv aici să fie fabricile, că eu pot doar să mă plimb cu balena prin aici și să mă duc să iau. Hop. Hai să ne grăbim, că aici chiar nu vreau să mă disper. N-ar trebui să dureze mult, pentru că sunt puțini. Ăștia nici n-ar trebui să aranjez. Să-mi ziceți voi de pe acum câți bani scoatem, cât credeți că scoatem din atâția paleți de ulei și de puii mei de miere, că-s o grămadă sunt. Sunt prea multe. Pur și simplu, uitați-vă. Puf. Încă o dată, puf. Acel moment când producția ta de paleți la fabrici crește prea mult. Și ai prea mulți, uitați aici. Ăsta e direct Clash Royale. Farming Simulator. Să ne asigurăm. Ok, înainte ca să nu vă mai disperăm. Te-a zis că punem și fabrica asta în funcțiune. Și aia face. Și aia. Nu mai știu ce face. Cereale, nu știu. Ok, la restaurant. Restaurantul știu eu unde îi. Este în orașul mare. E un drum de 15 minute. Pentru că trebuie să iau... Uș! Aoleu, bă, ce? Na, uitați ce fac. Bă, dacă n-aveam King direct, cred că săreau ăștia fain. Hai, puterile avatarice. Haide, bă, ce facem? Ne jucăm? Noi suntem copii? Hai, gata. Până la dreapta. Și apoi ne treptăm. Hai, bă, prind niște viteză să ne mai restaurăm o dată. 35, 36, 37, 38. Și iar cu viteza asta ne vom vedea în 3, 2, 1 la restaurant. Băi și fete, restaurant, deci sigur. Ok, am ajuns în orașul mare.
Și ca să ajungem la restaurant, nu trebuie să o luăm pe aleea principală, putem să o luăm pe această alee. Și aici este restaurantul. Ok, noi ne băgăm. Hop, da. Oprim motorul, că se consumă, nu? Și acum trebuie să ne folosim puterile. Adică, păi luăm bordul tractorului, ridicăm în aer, dăm cu spatele, ne ducem așa, evităm mașinile. Hop. Apoi, luăm balena, ridicăm balena, ducem balena, dăm peste cap balena și bam, ne-am întors cu drumul. Ok. Și acum, noi trebuie să dăm balena asta cât mai spre. Pentru a se prinde. Și acum vreau să dați pariuri sportive, câți bani credeți că vor scoate din tot ce avem aici, pe balena. Îmi place sunetul ăsta, înseamnă bani. Și banii înseamnă că bine. Deci, 163.000. Cine a ghicit acest număr, sau 160, că n-ai prea fix, he is the girl. Pur și simplu, he is the girl, he merită un 10 la mate, direct. Ok, mi-am un plan în acest video să mai facem, să mergem să luăm calificatorul, opa, sau e gol. Bine. Să mergem să luăm calificatorul și să mergem să facem un full la nebunia asta. De ce credeți că s-a oprit? Ok, știm că e gol, dar de ce este gol? De semințe sau de îngrășământ? Gata, și cred că în semințe, exact. Nu îngrășământ, semințe. Pentru că consumă și e pur și simplu foarte mic rezervorul ăla. Deci dăm cu viteză, merem și băgăm niște semințe nesimțite și dăm drumul. Ok, și aici trebuie să intru cu cositoare, deci am multe terenuri. Trebuie să intru în 92, 91 și 93. Deci numai cu 9. Exact, uite, 91, 92 și 93 trebuie să intru. Aici nu-mi place. Uite, la 84. Da, ăsta e 84, ăsta nu prea îmi place, că e partea asta. Terenul, oricum terenul și 11 strada. Partea asta nu-mi place. Și la 11 nu-mi place... Nu-mi place colțul ăsta de aici, știți că e foarte micuț. Dar cred că e mai bine să iau 11-le pe viitor. Pe viitor, pentru că pe viitor ne trebuie bani. Dar e bine și 163.000, pentru că de la 84 sau 83.000 cât aveam, 163.000 pentru că o balenă de asta plină, un rând de paleți de miere și câțiva de ulei de măsline, chiar că e bun. Bun. Ok. Hai să mergem să luăm John Deere-ul. Adică John Deere-ul ăsta la alt. Să dăm o cheie pe ziua de azi. Am ors, stai să golim. Golit, dăm. El e mai bătrân. Merge el mai greu o leacă de fel, dar na, merge și el. Așa prin fermă chiar merge, deci tractorul ăsta merge foarte bine în fermă. Furca cu chestii de astea, că așa să tragă, eu nu știu. Bum, îi dăm R, ne încarcă. Gata, 1002 tone, 300, gata. Na, hai pe drumul ăsta de Parosani. Așa și drumurile în România. Na, uitați ce drumuri faine. Deci da, băi, și fete, trebuie să mă duc să mai vorbesc și cu primarul, să-i spun dacă putem pune acolo pod. Când merg cu calificatorul vă arăt podul, unde aș vrea eu să, nu podul, unde aș vrea eu să pun pod. Și da. O luăm pe teren, că scurtăm timp. Unde? A, uite, fix aici, în capăt. Și acum iară nu o să aibă sens jocul. Cum bun că de ăsta plin a făcut aproape tot terenul. Deci, golim.
spic să dăm în față, să colectăm tot ce e pe jos și apoi să colectăm. Ok, dăm cu spatele, mai colectăm ce e pe acolo. Hop. Dăm cu spatele, ridicăm asta și de înainte. Ok, deci e plin? Să vedem. Nu contează dacă e plin, dacă nu e plin. Închide-le. Îmi place animația. De înainte. Văd că eu n-am mai putut veni. Să luăm și bucățica asta, că și asta contează. La fermuța noastră care, ok, nu e mică. Dar utilajele sunt mici. N-avem așa multe. Că utilaje, că multe avem, uitați aici. Avem pur și simplu un punct de vânzare la noi în spate, în curte. Chiar, oare ce preț era aici? Ok, nu era prea mare. Ah. Da, asta era în creștere aici, dar lăsați. F are nevoie de ajutor la... A, terminat, stați, n-are nevoie de ajutor. Română, română, unde ești? Mă bate doamna. Mă ia și mă bate. Glumesc. Mă ia de cap și dă cu panele. Ok, dăm cu spatele, îl parcăm. Aici e locul lui. Ne-l oprim. Îl ciordim pe băiatul ăsta. Închidem semnătoarea că e gata terenul. Apoi trebuie să mergem cu tăbăluc, că de jocul ar trebui să nu, dar jocul are chef. Și eu vreau full maximitate. Ok. Mergem înainte. Gata. Mă trag acolo un pic pe dreapta. Adică eu pe aici mă trag acolo la umbră. Sub pod. Am eu un pod, o să vedeți, Am multe chestii interesante în ferma asta moștenită. Uitați, podul acesta. Cel mai șmecher pod din România. Mă trag sub podul ăsta, uite, opresc motorul. Nu chiar sub, de aproape. Și după semănătoarea. Este important. Spălăm cât se poate. O lăsăm la loc și asemenea cu scalificatorul. Și da, trebuie să văd o rută pe unde putem merge cât să vă arăt din start, când trecem pe loc. Dacă aici trecem, o să greu, complicată. Dacă aș gata, știu pe unde mergem. Mergem pe aici. O luăm pe drum, mergem pe aici. Da, și apoi o luăm pe jos pe drumul ăsta și vă arăt eu. Ok. Wow. Ok, trebuie să... Bă, dar prea multe ok-uri. Deci mergem. Clasul ăsta acolo, băiatul, John Deere-ul în cap acolo. O să le aranjez eu off-camera pentru că nu vreau să vă plictisesc. Dar acum trebuie să ne bucurăm de aceste drâmburi care o să-mi rupă curul în 14. Uitați-le. Deci, de nu mă doare pe mine spatele. E clară situația. Na, oricum, eu merg și cu 34 pe aici. Foarte puțin, 24, 27, extrem de puțin. Au. Stânga-dreapta nu vine nimic. De înainte. Uitați-l și pe ăsta, pe toaletă. Și mergem înainte, piciorii aia șmecherea noștri. O luăm la stânga. Frumos, cât de cât. Lejer pe spate, nu ne complicăm. Bem niște apică. Asta mereu.
asemene, vă place nebunilor. O la dreapta, mergem pe aici. Ok. O să prezic eu un lucru. Porumbul ăsta o să arate cel mai bine de aici și toți copiii de 12 ani și de 10 ani și de 11 ani și de 14 ani, toți anii, și adulții și adolescenții, o să vină să ciordească porumbul de aici. Deci trebuie să-mi pun bodyguards. Deci da. Trebuie să-mi cumpăr bodyguards cu Alex, ca seria de Minecraft cu Paul și aia e, îmi pun bodyguards și stă acolo. Exact. E nu, o să fie cel mai fain. Test, da. Dan, da, da, dan. Pac, people, pac. Tic, tac, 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 para, pac. Uitați-l pe nebun. Ok, măslinele stau bine. Trecem pe aici, trebuie să intrăm la dreapta. Nu aici. O, uitați acolo, uitați. Deci cred că ați văzut, da. Sunt mulți. Aici trebuie să intrăm. Foarte frumos drumul ăsta. Și trebuie să intrăm pe rândul ăsta. Și gata, de acolo înainte tot mergem înainte. Am dus calificatorul și acum vreau să vă arăt unde este podul. Unde vreau eu să cer. Să fac o cerere pentru a pune un pod. Trebuie să luăm pe drumul ăsta. Un drum foarte drept. O, 24 e ca lumea aici, că e și cătrățos. 22, unde ți-ai pune o fermă, parcă. Ți-ar veni. Și uitați. După aici, e o mică creștere, facem noi aici un pic. Și aici vine să zicem, punem aici un pod. Și gata. Ajungem mai ușor. Și ar fi de 200 de ori. Sau nu pe aici, nu aici, dar ar fi foarte scurt, doar că ar fi o ridicătură. Ceva dacă facem noi, punem aici, nu, tot așa. Punem aici, un pic ridică, mere. Deci mai punem niște pământ, scoatem gardul de aici, sau scoatem tot gardul. Și gata. Am făcut treabă, nu? Am pus un pod, imediat am scurtat ruta. Omul, cred că nu se supără în caz, cred că omul care deține terenul ăsta, cred că deține și terenul 23, din câte știu eu. Și din cât spusele lui s-a săturat să ocolească tot satul ca să ajungă la teren. Deci cred că o să fie primul în coadă care să spună da, ne trebuie acest pod. Ok. Deci cam multă vorbărie pentru ziua de azi, dar ca fiecare zi bună se încheie. Deci eu vreau să mă duc în pătuț sau mă duc să stau la televizor, cred că cum stați voi pe canapea, lejer cât de cât. Și sper că v-a plăcut acest episod. Dați un like, un share și un subscribe pentru mai multe episoade de genul. Și sper v-a plăcut. V-am salutat. Pa, pa!